Vă spun bună ziua și bine ați venit la vernisajele acestei noi expoziții pe care o organizează și o deschide spre vizitare astăzi Muzeul Județean de Istorie și Artă Zalău. Este expoziția care reunește sau la care colaborează mai multe muzee din țară. Muzeul nostru este un gazdă și și-a propus să aducă această expoziție și în fața comunității sălejene. Pentru cei care ați fost la expoziția precedentă, anunțam oarecum noutatea activității de anul acesta, activității expoziționale, și vă spuneam atunci că muzeul își propune lunar să găzduiască expoziții itinerate, organizate de alte muzee sau la care colaborează mai multe muzee, tocmai din dorința de a diversifica, de a veni cu o ofertă diversificată și, credem noi, mai atractivă pentru comunitatea sălăjoană în ansamblu ei, sigur, nu ne adresăm numai comunității zălăoane. Despre această expoziție o să le rog în primul rând pe colegul meu, Hora Pop, cel care s-a ocupat de organizarea ei în spațiul Muzeului de Artă, să ne spună câteva cuvinte, urmând ca invitatul nostru de astăzi, domnul cercetător științific Stanciu Ioan, de la Institutul de Arheologie din Cluj, să ne facă o scurtă prezentare, sigur, cu puterea elementelor spectaculoase pe care le cuprinde și a mesajului pe care le transmite această expoziție. Despre expoziția de vizii Războinici și Artizani se pot spune multe. Bineînțeles, piesele sunt cele care vă pot vorbi cel mai bine despre ce au fost gepizii, neamul de germanic care a dominat vechea Dacie de după părăsire și chiar o parte de la sudul Dunării. Ne-am conceput-o pe trei componente principale. Una de, bineînțeles, fiind vorba de războinici, deci sala din centru care reflectă mai ales zicem, calitățile de războinici ale gepizilor și elementele de echipament militar, armament și de harnașament, de echiparea cailor care le veți vedea aici, bineînțeles, cu în contrapondere cu romanii cu care au avut și anumite conflicte. O altă componentă este cea a habitatului, adică a mediului care cum lucrau, cum trăiau gepizii. Bineînțeles, unde veți regăsi recipientele ceramice, unele splendid realizate, elementele de tipul de casă în care locuiau, echipamentul, vestimentația femeilor și a copiilor, care veți vedea, erau învățați de mici să fie războinici. Și, bineînțeles, elementele de circulație monetară, pe urmă, alte elemente care țin de viața cotidiană, cuțite, amnare de a prins focul și așa mai departe veți vedea acolo. Și, bineînțeles, o a treia componentă, de fapt, una foarte importantă, este cea care le dă și acea calitate din titlul de artizan, adică preocupările lor de meșteșugar în ceea ce privește elementele de podoabă. Bineînțeles că ei nu au fost doar niște iubitori de artă și de frumos, au fost și încurajați de către romani să fie alături de ei câteodată prin anumite cadouri și stipendii pe care le acordau familiilor princiare gepidice. Și totodată veți vedea elementele de echipament și care se regăsesc de multe ori pe săpăturile arheologilor în morminte, pentru că cel mai spectaculoase piese sunt descoperite în mormintele acestor germanici pe care, din fericire, arheologii au putut cerceta nejefuiți la vremea respectivă. Eu nu o să vă rețin mai mult, pentru că veți vedea în expoziție piese respective, ci dau cuvântul colegului nostru de la Cluj, dr. Ioan Stanciu, care s-a și plecat asupra acestei perioade, cercetând o importantă necropolă pe traseaua autostrăzii Transilvania, cea de la Vlaha. Mulțumesc! Bună ziua tuturor! Cred că locația respectiv muzeul din Zalău pentru astfel de expoziție este foarte potrivită.
din mai multe motive. În primul rând, datorită faptului că pentru o etapă timpurie din istoria Gepizilor, județul Sălaj, respectiv Depresiunea și Mielului, au oferit o descoperire fantastică. Mă refer la tezaurul, sau două tezauri eventual, descoperite în secolul XVIII la Șimeul Silvaniei. Istoria Gepizilor nu este cunoscută într-o măsură suficientă. În orice caz, sunt o populație germanică, fac parte din neamul mai mare al germanilor răsăriteni. La un moment dat, cel mai probabil în prima jumătate a secolului II după Hristos, s-au desprins din masa populațiilor care locuiau pe țărmul Mării Baltice. Și aproape concomitent cu mișcarea goților spre direcția Ucrainei de astăzi, gepizii au început să se deplaseze spre sud. Istoria lor până spre mijlocul secolului al V-lea, practic, este aproape necunoscută. Chiar informațiile de natură arheologică lipsesc, în sensul că o serie destul de consistente de descoperiri arheologice nu poate fi atribuită etnic, respectiv pusă pe seama gepizilor în mod categoric. Numele lor este de asemenea controversat. Conform tradiției gotice, goții au fost tot timpul adversarii cei mai înverșunați ai gepiților. Conform acestei tradiții, numele lor ar fi venit de la cuvântul Gepanta, care în gotică înseamnă leneș. Așadar, ei ar fi fost cei leneși pentru că inițial și-au propus să migreze, să se deplaseze din țara lor de Bașni alături de goți, dar ar fi întârziat la cea întâlnire undeva în zona Gurilor Vistulei de astăzi. Mult mai probabil se numesc gepizi, așa cum spune numele lor germanic, numele derivat fiind de la verbul german geben, care înseamnă a da, a oferi, așadar ei înșiși au dat acest nume în sensul de cei darnici, cei generoși. În mod foarte strâns, de istoria timpurie a gepizilor se leagă spațiul nord-vestic al României, bazinul inferior al Someșului și bazinul Crasnei, râului Crasnei. Informațiile timpurii referitoare la gepizi sunt puține, lacunare și de cele mai multe ori controversate. S-a încercat localizarea lor undeva în zona Carpaților Nordici, începând cu mijlocul secolului al II-lea, dar mai probabil este ca prezența lor să fie atestată într-o sursă romană de-abia spre finalul secolului al III-lea, când aliați cu vandalii, care o ramură importantă a vandalilor locuiau în acea vreme, de asemenea, în nord-vestul României, inclusiv în imediata vecinătate a Zalăului, s-au luptat pentru pământ cu goții, cu ostrogoții. Regele Fastida al gepizilor a fost atunci în frânt de ostrogota. Cel mai probabil, gepizii au început să avanseze spre sud, în zona nord-vestică a României, cândva în secolul al IV-lea. Toate aceste discuții sunt susținute în termeni vagi. Mult mai probabil, în jurul anului 400, când bună parte a vandalilor din nord-vestul României și nord-vestul Ungariei de astăzi s-au deplasat spre vest, ajungând în cele din urmă până în nordul Africii. Probabil aceasta este data, este o prezumție, o presupunere bazată pe logică, când gepizii au început să se așeze în măsură mai mare în regiunile amintite. În orice caz, în prima jumătate a secolului al V-lea au ajuns sub stăpânirea hunilor, al căror centru de putere se afla undeva în câmpia Tisei. Regele gepid, Ardarih, era principalul sfetnic, consilier și căpetenie militară a lui Attila. Dar în momentul când în 453 Attila a murit, acest rege gepid a înșghevat o alianță de conjunctură cu restul, cu bună parte dintre populațiile supuse atunci de huni, s-a revoltat și a înfrânt urmașii lui
pe urmașii lui Atila. Aceasta este data, mai sigur, începând cu anii 460-470, când, așa cum indică o serie întreagă de vestigii cunoscute din nord-vestul României, din Transilvania și, în ultimul rând, din Ungaria Estică, din Câmpia Tisei, masa populației gepidă se deplasează spre sud. La această dată, din nord-vestul României, este de presupus, trecând peste teritoriul actualului oraș Zalău, care nu știm, oricum nu exista atunci, respectiv porțile Meseșului, au ajuns apoi în vecinătatea Clujului de astăzi. O altă parte a gepizilor au pătruns în Transilvania, pe Valea Mureșului, dinspre Tisa pe Valea Mureșului. Timp de la această dată până la mijlocul secolului al VI-lea, așadar timp de aproape un secol, gepizii au fost principala putere politică în jumătatea estică a bazinului carpatic. Au reușit, printr-o politică foarte bine calculată, să mențină relații bune de cele mai multe ori cu Imperiul Roman târziu, de la care au obținut stipendii consistente pentru a nu ataca. Important este că ei au reușit să asigure în acest spațiu foarte întins un echilibru. A fost o perioadă de liniște în acea vreme. Ar fi important pentru noi, într-o privire aruncată dinspre acum, spre trecut, faptul că, în general, civilizația gepizilor este într-un totul comparabilă cu civilizația celorlalte populații care locuiau atunci în partea central-vestică, centrală a Europei și mai ales în vestul Europei, spre exemplu, Franța merovingiană. Este același model de civilizație, în general circulă aceleași artefacte, avem de-a face cu același tip de organizare. Așezările lor nu sunt foarte bine cunoscute. În măsura mai mare este cercetată o așezare din Transilvania propriu-zisă, cea de la Mureș. Sunt așezări nu foarte mari, 20-30 de locuințe, sunt adâncite în pământ, bordeie, de fapt, interesant este un aspect. Extrem de rar sunt identificate în aceste locuințe instalații pentru foc. Și foarte rar doar vechi. Arheologii încă se mai întreabă și discută cum puteau să locuiască în condiții de iarnă în astfel de locuințe. Este posibil, însă. Și clima era mai caldă în acea vreme. Apoi, de-abia în continuare, a urmat o perioadă de răcire a climei. Se discută dacă aveau așezări, dacă aveau fortificații sau nu. Această posibilitate a existat din nou în cazul părții Transilvaniei, partea sa sud-estică, unde a fost descoperită posibil la Mureș sau la Porumbelii Mici, astfel de așezări fortificate. Zonele de concentrare a locuirii gepide în Transilvania sunt reprezentate de bazinul mijlociu al Mureșului, bazinul Târnavelor și bazinul Someșului Mare, bazinul superior, în județul Bistrița Năsăud de astăzi și regiunea Someșului Mic, vecinătatea Clujului. Clujul trebuie să, de astăzi, vechea Napoca, trebuie să-și fi păstrat, este un aspect interesant, în bună parte importanța strategică și o să spun imediat de ce. Dar centrul locuirii, centrul lumii gepidă se afla în interfluviul Tisa-Mureș-Crișul, la est de Tisa. De acolo se cunosc cele mai multe așezări și cimitire gepide. Pe durată mai scurtă, în două rânduri, gepizii au reușit chiar să pătrundă în Imperiul Roman târziu, în Pannonia Sirmiensis, la sud de Dunăre, și chiar să stăpânească cel mai important oraș de acolo, Sirmium. Dar de fiecare dată au fost izgoniți de romani. Referitor la civilizația lor, poate fi în bună parte descifrată, mai ales datorită descoperirilor funerare, cimitirelor.
sunt cimitire foarte asemănătoare celor de astăzi. Făcând precizarea că de la un moment dat, probabil chiar în masă, ei au fost creștinați. Șirurile, să și numesc cimitire cu morminte în șirul, sunt șiruri de morminte aproximativ dispuse pe linia nord-sud, de funcție orientați cu capul la vest și picioarele la est. Ceea ce este curios este faptul că într-o proporție extrem de mare mormintele au fost jefuite. Și se pare la o dată foarte scurtă după ce aceste cimitire au încetat, unii presupun chiar că am avea de-a face cu un fenomen petrecut în interiorul acestor comunități. Uneori, în acest caz în Transilvania, dar în alte părți, s-au putut formula observația că cei care au jefuit au fost păgâni, pentru că obiectele de factură creștină, cu semne, simbolurile creștine, au fost sparte și lăsate pe loc. M-am referit la tezaurele de la Șimleul Silvaniei. E o descoperire fantastică prin calitatea obiectelor de aur de acolo și mai ales prin cantitate. Zona Cluj, sunt curioase împrejurările în care a fost îngropat acest tezaur, deoarece în acea zonă, de pe zona Șimleului, în general, nu există niciun vestigiu din acea vreme. Așadar, ar trebui să presupunem că este vorba tocmai despre acei cefiți care se aflau acum în mișcare. Iar în împrejurările războaielor cu hunii, groparea acestui tezaur, care apoi nu a mai fost recuperat niciodată, poate fi justificată. În vecinătatea Clujului, care pe o anumită durată s-ar putea să fi fost chiar capitala întregului regat jepit, sunt cunoscute descoperirile de la Afahida, cele două morminte, de asemenea cu un inventar fațuos. În primul mormânt de la Afahida, calitatea pieselor, cantitatea de aur găsită împreună cu defunctul de acolo, depășește cantitatea și valoarea inventarului regelui Frank Childeric, care a fost înmormântat la Turne în Belgia. Asta trebuie să spun ceva. Există piese de, spre exemplu, și în tezaurul de la Șimleu, o fibulă de aur cu onyx, o fibulă, poate să fie o replică aici undeva, o fibulă de aur cu capete de ceapă, este cea mai grea din seria de piese de acest fel cunoscute. Este aproape un simbol. Astfel de fibule erau purtate de cei mai înalți funcționari și generali ai Imperiului Roman, iar în Barbaricum, astfel de asemenea, fibule erau purtate de cei care erau investiți cu autoritate regească de pe împăratul de la Constantinopol. Aceste descoperiri fastoase din apropierea Clujului, de alăturat de tezauri de la Someșeni, se datează în secolul V târziu și ușor spre începutul secolului VI. Apoi aceste descoperiri de mare valoare dispar. Probabil că centrul de putere din jurul, chiar în Sanctuarea Locului se corespunde actualului oraș Cluj, dar construindu-se atât de mult în decursul vremii, până acum nu au intervenit astfel de descoperiri. Centrul lor de putere a fost mutat în vest, pe Tisa sau în cele două rânduri, cum spuneam, capitala lor a fost la Sirmium. În momentul în care au fost bătuți de jepiți, de avari, o să revin imediat, prințul jepit și episcopul Arian, împreună cu tezaurul regal, de acolo s-au refugiat la Constantinopol. Artefactele, de cele mai multe ori, sunt de o calitate deosebită în legătură cu denumirea acestei expoziții. Războinici și artizani, cu siguranță, au avut o pătură, un meșteșugărească, grupuri de meșteșugări cu specialități diferite, de la olărie până la prelucrarea fină a aurului sau altor metale prețioase. Mai ales meșterii care prelucrau metalul prețios aveau și un statut social deosebit.
practic făceau parte din aristocrația vremii, așa cum o să... Este extrem de interesant un mormânt într-un cimitir de la Band, în județul Mureș de astăzi, unde alături de meșter, pe lângă arme și un coi foarte frumos, a fost depusă și uneltele lui. O să vedeți că unele dintre acele unelte, cum este un trefilator pentru obținerea sârmei, ar putea fi valabile și astăzi, respectiv, utilizate. Ceramica este ceramica de uz comun folosită în bucătărie, este de veche origine romană, în acest sens, pentru că suntem în nord-vestul României, poate este cazul să ne mai lăudăm un pic. Zona nord-vestică a României, începând cu secolul al II-lea, a exercitat influențe extreme, dinspre provincie, dinspre, să zicem, Coronisul încolo, a exercitat influențe extrem de puternice, în civilizație. Așa nu înseamnă că zonele barbare dinspre nord au fost romanizate. Ei, ceramica lor de uz comun aici și-a fără răcinca, însoșit-o încă dintr-o perioadă mai veche, datorită contactelor cu civilizații, cu civilizația post-provincială romană, care se afirmase deja și în Barbaricum. M-aș referi și la un alt aspect foarte scurt, care ține de istoria spațiului nord-vestic al României. După, să zicem, plecarea acestor gepizi, mă refer la zona care se află în fața încolo, spre, să zicem, Satul Mare și așa mai departe. După plecarea acestor gepizi, nici ei nu pot fi identificați foarte bine în secolul IV, în aceste zone. Noi nu se cunosc absolut deloc vestigii, pe durata aproape un secol. După 450, să zicem, până la jur de 550. Cu excepția unei zone aflate astăzi la sud de orașul Carei, respectiv la sud de fosta mlaștină Eceda. Acolo se afla granița regatului Gepid, probabil până la dealurile Tășnadului spre răsărit, tot acolo s-a aflat ulterior și granița Caganatului Abat. Ca urmare a eficacității diplomației bizantine, care în repetate rânduri a folosit acest instrument al creierii unor disensiuni între populațiile barbare din vecinătate, extrem de periculoase, așa cum a fost gepizii, spre exemplu, vecinilor langobarzii în vestul Panoniei, au apelat, la un moment dat, la avari, o populație brusc sosită din Asia Centrală, solicitându-le ajutor împotriva gepizilor. Avarii s-au aliat cu langobarzii și în urma unui conflict militar au reușit să înfrângă pe gepizi, se pare în toamna anului 567. Ca urmare, rolul de forță politică între bazinul carpatic a fost preluat de către avarii, este vorba inclusiv despre Transilvania, zona noastră, nord-vestul României, n-a făcut parte din Cavernatul Avară. În anul următor, langobarzii, în ciuda alianțelor cu avarii, au fost și ei nevoiți să plece din Pannonia, ajungând până în nordul Italiei. O parte, s-ar putea consistent a populației gepide, a plecat, s-a alăturat langobarzilor în drumul lor spre Italia, alți gepizi însă au rămas pe teritoriul fostului legat. Dar avarii, conform modelului lor politic, administrativ, obișnuit de majoritatea populațiilor răsăritene, i-au dislocat din vechile lor așezări și, în principal, aceste comunități gepide târzii au fost așezate în zonele periferice ale Caganatului Avar. Este și situația din Transilvania, de unde cunoaștem pentru a doua jumătate a secolului 6 și probabil se datează aproape pe întreaga durată a secolului 7, o serie întreagă de cimitire gepide, târzii, Band, Noșlac în județul Mureș, Unirea, pentru a reaminti doar pe cele mai importante. Curios este un fapt, în zona Someșului Mic, în zona Clujului, acest orizont târziu al locuirii gepide din a doua jumătate a secolului 6 și secolul 7 nu mai apare. Este dificil de oferit o explicație, este posibil ca
Deja, spre mijlocul secolului al VI-lea, acolo să fi pătruns primele grupuri de slavi. E, pentru că vorbeam despre faptul că zona nord-vestică a României cu amintita regiune din partea Careilor pare să nu fi fost locuită. Până spre mijlocul secolului al VI-lea, sigur că intrigă o astfel de situație, dar realmente nu se cunosc vestigii, ar fi trebuit să intervină măcar descoperirile întâmplătoare. În schimb, cândva, înainte de mijlocul secolului al VI-lea, să zicem în jurul anilor 540-550, dinspre, printr-o extensie aproape lineară dinspre trecătorile Carpaților Nordici, respectiv sudul, sud-estul Poloniei, Vistula Superioară, ca o salvă apar primele așezări slave, care sunt dintre cele mai vechi de pe teritoriul României, tocmai în această regiune. Pe Someșul Inferior, puncte intermediare pe râul Crasna, ca urmare a drumului urmat de aceștia, și foarte multe sunt cunoscute pe teritoriul orașului Zalău. Cea mai importantă este așezarea cercetată pe valul Bulevard Mihai Viteazul, fost panic. De ce? Ca într-o pungă acești slavi în zona Zalăului, pentru că urmează poarta Meseșana, respectiv drumul spre interiorul Transilvaniei și, cum o spuneam, foarte probabil, acești slavi au ajuns și pe Someșul Mic, tolerați acolo de către Hadar, ca urmare, locuirea cepidă nu poate fi constatată acolo. În rest, există tot felul de aspecte absolut curioase, fascinante, de multe ori în legătură cu civilizația lor. Cu siguranță mai interesante vor fi unele dintre obiecte. Dacă doriți să puneți întrebări alături de colegii mei, putem să vă răspundem. Poate un amănunt pentru copii, dar mai ales fete, dar băieții, copiii, poate ar fi vrut să fie războinici cerbiți. Analize foarte speciale pe schelete din morminte indică faptul că alimentația lor era în bună parte bazată pe lactate. Că dacă băieții pot să termină războinii cerbiți, ar trebui să consume. Vă mulțumesc, frumoasă! Destul de aproape de Cluj, este cel mai mare, a fost cercetat integral și este cel mai mare cimitir cunoscut până acum din întregul regat. 320 de morminte, peste 90% dintre ele jefuite. Au lăsat, deci, sigur, în momentul în care jefa mormintele, existau, se vedea movila de pe groapa mormântului, se vedea, aveau semne, probabil, pietre de mormânt, încât acționau la fix, exact în zona brâului, unde aveau accesoriile cenzurii, din argint, poate aur uneori, bronz, piesele de fier nu interesau.